Ok, salutare lume! Revenim în forță într-un nou episod din Minecraft Survivals. Și la rugămințile voastre am să fac un survival pe Chemon și cu numai mult de 2 moduri. Astea nu se pun. Deci practic avem un shader și un pixel mod. No, bun. Lumea asta e bună de deletat și nu că îi vom crea un anul. Survival. On default vom și stone done și pixelmon create new world. Ok, pick Pokemon Charmander Logic. Ok, deja am căzut într-o groapă, deci e genial. Lol, deci e un lag infernal, nu mai cade se... Am tâmpit. Ia-te-l, mă. Deci, Charmy are niște grafici mai bune. Se vede parcă mai HD pe shader. Shader. Și un bion atât de bun să mă dea fix în deșert. Nu umblu cu siduri, deoarece nu vreau să îmi cereți. V-am mai zis de mie de ori, nu umblu cu siduri sau nu da siduri, adică le puteți da, dar nu le voi folosi în videouri ca să îmi puneți întrebări gen măi Andreiule HD, măi HD-ul, unde găsești eu iron, sau unde găsești eu diamond, să fac un hammer, sau unde găsești eu redstone și glass și sau sand, de unde găsesc eu sand, ca să vreau să fac un computer sau un healer. Ei bine, dacă îmi puneți întrebări de genul ăsta, nu vă voi răspunde niciodată la ele. Scuze, dar nu stau să mă complic pentru întrebări de genul. Acum ne chinuim să găsim apricornuri. Much better. E ok, iată și apă. Ce mă n-ai viață? Chiar nu înțeleg. What the fuck? Ciudat, mă. N-am văzut așa ceva de când joc eu pixel, mă. Ce apă joasă? Mai spargem trestie. Balonaș, mă, ce faci? Ce ești? Ce Pokémon drăguț, măi. Melepad. Nu mă lua pe mine cu Cicili, că nu niciun Cicili, da? De episodul următor cred că o să-mi bag în ei, not enough items. Sau, da. Goldie. Aoleu, un apricor nu găsesc. Trebuie să găsesc un biom de junglă sau pădure. Că dacă nu-i de rău de tot. Mă, dar deștept sunt, mă. Am un... Aoleu! Nu. Again sunt mătii. Mă, patera de mă strică. Da, bun. Evoluțiile Charmanderului, deoarece pe asta ar fi eu cel mai bine. Cred că le-am mai zis într-un tutorial, dar vi le reamintesc. Din Charmander pe la level 20, pe acolo Charmeleon. Și din Charmeleon pe la 36, cred. God damn it, I'm a fucking boss. Pe la 36 e Charizard, pardon. Oh my god, I'm a fucking boss. Jură-te, bă, my god. Oh my god. Cât de boss sunt. LOL. Yes.
Yes! Oh my god! Yes! Hell yeah! Am dat și din centru Pokémon. Aoleu, options, music off. Dăm și din centru Pokémon așa, de început, e șmecher, noi suntem jmeni. Fac, uite o să bag un crafting table aici. Crafting table. Că doar noi suntem români și știe să vorbește românește cum știe arabul să vorbească engleză, știi? Nu, hai că pe asta nu știe. Pac. Am gata. Ce? Da, mă rog. Da, mă scuzați. Aoleu, și de rost am face lag, da. Totuși mi-e așa nașpa. Adică nu prea aș vrea să-l scot. Uite cât de șmen arată. Da, nu-i bai. Am un nou mesajez în timpul filmării. Că eu nu dorește așa ceva în timpul filmării. Deci accentul meu de român, accentul meu de român e printre cele mai bune. Deci, futuți rasa, mătii. Ce pui mei caudă bidril aici. Și piciorul în măta. Te scap de el. Dar totuși trebuie să-l crești pe Charmander, așa că o să mă bat cu câțiva. Gen LOL, uite pe Nidrom. Hai să ne batem cu Nidrom, da, sunt în luptă. Charmander! Fight. Ah, cred că e de piatră, stai. Charmander! Scratch. Era de piatră, eram sigur, deci I was fucking sure, dar totuși am încercat totuși să încerc. Pe moment uitasem că nu există împotriva celor de piatră, logic. Deci trebuie să găsesc unul de pădure. Oh my god, deci da mâncare. Fuck. Trebuie să iau asta de aici. Și fac un pătuț. Țucui capuțul lui Dr. Harry. Cum ziceți, man? Țucui capuțul lui Dr. Harry. Balonașe, mă. Am un bine, hai să tăiem un copac. Țăranul e pe câmp, că doar țăranul e pe câmp. Da. Hai să tăiem un copac, totuși. Că doar nu-i bai. Am tăiat copacul, mă. Balonașe. Trebuie să, pentru că uitând și că n-am mai jucat Pixelmon de mult, va trebui să ne dăm să-mi dau seama să... Oh my god, să-mi aduc aminte cum se craftează un Pokédex. Da. Aoleu, fiți-ar shader-sul mătii. Când... Da, cu nu mai merge, no lag today. Yes. Cer scuze lumea, da. Creează un lag și lol. Bed, așa. Aoleu, ce bine e acum. Doamne, ce lag îmi făcuse căcatul ăla. Shaders. Eu nu zic că nu e șmecher, dar când filmezi, cam aiurea. Și totuși, să ne bucurăm și de grafica Minecraft-ului, că doar suntem români, mă. Noi trăim natural, cum ni se dă. Oh my god. Țucui căpuțul lui Dr. Harry. Ok, hai să ne ocupăm mai mult de materiale. Adică să ne ocupăm mai mult de materiale. Hai să săpăm puțin, doar să ieși eu din groapa aia, să nu rămân în groapa. Doar nu mă cheamă Damian.